viteză cu care mergi și... Ia uite pe ăsta. Băi, Iar se poate. băi, se poate să lasă, nu faci criminal. Vezi că el se bagă în fața mea. Și nu e bătut de drag de tine. Bă, și de fapt. Oricum l-am văzut că... Dar ce are? Hyundai ce? Ce? Ce că oare? Nu? Am văzut doar că MCV și ceva scris pe el. Da, vai, e bombă acolo. Toată lumea. Asta sigur e pe veche. Bă, și... Și nu e început. Vezi? Vezi? Da. Ce tare. Nu faci prea bine, dar uite. Dacă eram doar noi doi, Alina, rupeam S-clasul ăla. Am Andrei că e S-clase, totuși. Nu, că nu știe, lasă meargă, ia uite ce prost a băgat așa. Uite până unde l-a băgat pe ăsta. Ăla șmecher să se țină după ăla pe S-clasă. Vezi că ce face mie spune de pe autostradă.